cum am zis, o să revin, o să fac și partea 2, că nu am loc să le pun pe toate, dar le-am pus unele peste altele. Aici avem 2 coropide, cum am spus, carne. Am luat și 2 chestii de astea pentru air fryer, una pe rotund și una așa, o găsiți la Tesco, din câte vedeți. Sper să fie bune. Am luat un feri, că nu mai aveam. Am luat mango, cum am spus, lămâie iarăși. O pungă din asta, îmi plac foarte mult chipsurile astea. Am luat 4 pungi din astea. Am luat și ardei. Să nu zică lumea că nu mănânc și legume. Așa, fructe, 3 cutiuțe. O să vă arăt și bonul după aceea. Chiar vreau să lăsați în comentarii că credeți că am dat pe cumpărăturile astea, că n-am mai făcut cumpărături de vreo săptămână, 2. Așa serioase, vreau să spun că așa. Am mai luat ce nu mai trebuia prin casă. Morcovi. O pâine, ne place pâinea asta să o prăjim. Iarăși încă o pâine să o prăjim. Țelină. Încă o pâine care ne place foarte mult. Deci da, cum vedeți, astea sunt cam toate cumpărăturile pe care le-am făcut și nu e totul. Am luat din astea din baie, pentru toaletă. Miroase bine. Când trage apa și alea. Așa. Și am luat și niște pernuțe. Am găsit pachet mai mare XXL pentru familie. Eu le pun pentru limpezit hainelor, mai ales că miroase atât de frumos. Un Domestos. Am zis să nu le pun aici că și am găsit și un persil, că n-am găsit persil de care îmi doream și am găsit o cutie din asta. Am zis să încerc să văd și cum e cu folosirea unei cutii din astea. Și am luat ceva ce vedeam pe internet și chiar îmi doream să încerc să văd cum e produsul ăsta. Și cine din UK pot să-l găsească la Tesco acum. E 5 lire 30 parcă, atât am dat pe el. Era la reducere cu card de reducere Tesco. Dar nu mai știu cât exact. Dar îmi doream de mult să încerc și o șamponul ăsta de No Bio Laundry Shampoo. Ce că miroase ca brandurile alea franceze de parfumuri și astea. Bine, văzut să-mi reclamă pe internet, dar am zis să nu cumpăr, că era undeva un pic mai scump. Dar fiind companie mai mare, ei iau la un preț mai bun față de mine. Probabil, nu știu, dar o să încerc să mi iau și online să vedem cât ar fi o sticluță din aceasta. Deci așa arată. Nu știu ce calitate are videoclipul meu în momentul ăsta. Și o să-l încerc